Bună ziua, copii! Numele meu este Camelia Dinu. Voi fi profesoara voastră pe parcursul a mai multor ore de acum înainte, în care vă invit într-o călătorie în istoria culturii, literaturii și civilizației române. Programa de clasa 11-a presupune o viziune diacronică asupra culturii și civilizației române. Ce înseamnă acest lucru? Vom urmări evoluția literaturii și culturii noastre. De ce este foarte important acest lucru? Pentru că, așa cum spuneau înțelepții din secolul al XVII-lea despre care vom discuta împreună, cine își cunoaște trecutul, cu siguranță își va înțelege mult mai bine prezentul și va ști să-și clădească viitorul. Lecțiile noastre fac parte dintr-o primă unitate de învățare care se numește Fundamente ale culturii și literaturii române. Vă propun astăzi, și chiar aș vrea să vă luați un caiet, un pix și să notați ceea ce vă propun eu astăzi, lecția Literatura română în perioada veche. Vom începe însă cu definirea termenului, pentru că trebuie să știți, cuvântul literatură nu însemna în antichitate sau în Evul Mediu ceea ce înțelegem astăzi prin acest termen. Astăzi, literatura presupune ficțiune. În antichitate și în perioada despre care vorbim noi, literatura, termen provenit din litere, reprezenta de fapt tot ceea ce se scria, adică scrieri istorice, religioase, nu numai scrieri de literatură, așa cum înțelegem noi astăzi, adică ficțiune. Așadar, literatura română în perioada veche cuprindea mai multe tipuri de scriere. Pe noi astăzi ne interesează mai ales cum a început totul. Care sunt originile culturii scrise, cum au început cei care locuiau în acele timpuri pe teritoriul românesc să scrie, să citească, ce limbi se foloseau atunci și cum a ajuns și limba română să devină o limbă de cultură. Vom privi totul în evoluție, dar în același timp și în comparație, pentru că programa de clasa 11-a vă propune permanent o comparație între ceea ce se întâmplă pe teritoriul românesc în secolele 14-17 cu ceea ce se întâmpla pe vremea aceea în întreaga Europa. Cu alte cuvinte, lecțiile acestea vă vor învăța, vă vor ajuta să înțelegeți care este locul românilor în lume. Așadar, să începem lecția de astăzi cu tema Literatura română în perioada veche. Începuturile culturii scrise se leagă, în primul rând, de apariția scrisului în limba slavonă, pentru că trebuie să știți că la început, în secolele 13-14, până târziu în secolul al XVI-lea și chiar al XVII-lea, limbile de cultură folosite în cancelariile domnești și în biserică erau în Țara Românească și în Moldova slavona și greaca veche, iar în Transilvania latina, începând cu secolul al XII-lea. Ce înseamnă limbi de cultură? Sunt limbile folosite de domnitorii moldoveni și munteni pentru a-și redacta actele oficiale, pentru a scrie diverse epistole trimise principilor din întreaga Europa. De ce slavona și greaca veche? Trebuie să vă gândiți că în Evul Mediu slavona se folosea ca limbă de cultură în sudul Dunării. Este vorba de fapt de varianta cultă, varianta savantă a limbii slave. Limba slavă vorbită de populațiile de origine slavă care s-au succedat pe teritoriul nostru în valuri, mai multe valuri, au fost trei valuri de migrație, probabil ați învățat și la istorie despre ele, slavii, o parte din ei s-au așezat la sudul Dunării și de la sudul Dunării au influențat culturile și popoarele din jurul lor. De exemplu, în spațiul locuit astăzi de români, de la nord de Dunăre, cei care au răspândit creștinismul au fost misionari, călugări veniți din sudul Dunării, călugări de origine slavă, veniți uneori din
Țaratul Bulgar, alteori tocmai de la muntele Athos, și acești călugări erau vorbitori de slavă și de greacă veche. Așadar, slavona și greaca veche pătrunde prin oamenii de cultură la nordul Dunării și devine limbă oficială la curțile medievale și aici, la Târgoviște, pentru că să nu uităm că avem această onoare de a fi urmașii unor curți princiare și în toată zona aceasta pe care noi o locuim, în secolele al XIII-lea și al XVI-lea, slavona era folosită ca limbă oficială de cultură și, de asemenea, ca limba cultului religios în biserică. Slavona se scria cu alfabet chirilic. Cu siguranță ați văzut astăzi texte sau măcar inscripții, anunțuri în limba bulgară, în limba rusă. Aceste limbi de astăzi folosesc în continuare un alfabet derivat din alfabetul chirilic pe care l-au creat ucenicii călugărilor bulgari Chiril și Metodiu la sfârșitul secolului al IX-lea. Iar în limba română, atenție la această informație, alfabetul chirilic s-a folosit din secolul al X-lea până în secolul al XIX-lea. Noi astăzi folosim alfabet latin, potrivit unei limbi de origine latină, așa cum este limba română. Dar până în secolul al XIX-lea, atât în Muntenia cât și în Moldova, s-a scris în limba română cu alfabet chirilic. Vom vedea lucrurile acestea și le vom exemplifica pe parcursul prezentării. Deocamdată reținem această informație că, dacă vorbim despre începuturile culturii scrise, trebuie să reținem că inițial s-a scris pe teritoriul românesc în limba slavonă și apoi, după ce s-a trecut la scriere în limba română, chiar și atunci când am scris în limba română în perioada medievală, până târziu în perioada modernă, pe teritoriul românesc s-a scris cu alfabet chirilic. Alexandru Ioan Cuza este voievodul domnitorul în timpul căruia s-a trecut la scrierea cu alfabet latin. Care au fost așadar primele texte în limba slavonă pe teritoriul românesc? Așa cum v-am spus, cultura a venit de undeva de la sudul Dunării, fie din mănăstirile aflate în zona de astăzi a Bulgariei, fie din mănăstirile aflate în zona de astăzi a Greciei sau de mai departe de la curtea Bizanțului, care era la un moment dat o curte creștină și acest lucru a influențat foarte mult evoluția culturii pe teritoriul românesc. Așadar, primele texte de pe teritoriul românesc sunt textele religioase și hagiografice, care datează din secolele al XV-lea și al XVI-lea și sunt scrise în limba slavonă. Cred că trebuie să explicăm termenul hagiografic. Acest cuvânt înseamnă legende despre viețile sfinților. Da? Deci textele religioase și hagiografice în limba slavonă sunt fie traduceri în limba slavonă ale Bibliei sau ale unor fragmente din Biblie, fie legende despre viețile sfinților. Am exemplificat prin câteva texte care au circulat și în Muntenia și în Moldova în secolele 15-16 și, după cum vedeți, este vorba de viețile unor sfinți. Autorii se cunosc, autorii ei înșiși erau călugări sau aveau educație religioasă, dar lucrau în cancelariile domnești. După cum vedeți, apar numele unor sfinți despre care poate ați auzit în alte contexte, de exemplu Sfântul Nicodim de la Tismana, cine știe, poate ați fost, ați vizitat mănăstirea aceasta și ați aflat de acolo legendele legate și poate ați vizitat chiar și peștera în care se crede că locuia Sfântul Nicodim. Un text foarte important din perioada aceasta, pentru că este foarte vechi, scris în jurul anului 1400, se numește Pripeale. De fapt, termenul este slavon, tradus în limba română este versuri religioase și se cunoaște autorul, călugărul Filotei de la mănăstirea Cozia. Observați că deja am vorbit despre o mănăstire, apoi de alta, Tismana, Cozia.
Ce se întâmplă? De fapt, mănăstirile în Evul Mediu erau centre de cultură. Acolo se scriau astfel de cărți sau se copiau, pentru că vom vedea, încă nu exista la vremea aceea tipar, așa că toate aceste cărți erau manuscrise, dura cam 2 ani să scrie o astfel de carte, o astfel de traducere, ele erau copiate în mai multe exemplare care se păstrau tot la mănăstiri, dar fiind în număr foarte restrâns, vă dați seama că accesul la carte era limitat. Trebuie să știți că în perioada despre care vorbim, secolele 15-16, oamenii obișnuiți, oamenii de rând, oamenii din popor nu aveau acces la educație, nu știau să scrie, nu știau să citească. Singurii care erau cultivați, educați, erau fie călugării, preoții, fie boierii și copiii de boieri care puteau să studieze în casa părintească, cu dascăl veniți de la sud de Dunăre, dascăl greci sau dintre călugării slavoni, fie erau trimiși să studieze la școli din Europa, de exemplu, exista un colegiu iezuit la Bar în Polonia, sau unii dintre ei, de exemplu călugării munteni, puteau să studieze chiar în Italia, pentru că deja în Italia existau din secolele al XII-lea și al XIII-lea universități, unde limba de studiu era limba latină. Revenind la textele religioase și hagiografice, o altă carte foarte cunoscută, Viața Sfântului Nifon, Patriarhul Țarigradului, scrisă din dispoziția voievodului Nagoe Basarab de către călugărul Gavril Protul, despre care știm că era conducătorul colectivității monahale din muntele Athos. Acest Gavril Protul, care este o personalitate religioasă, vine în țara noastră, în țara românească, în timpul lui Nagoe Basarab și scrie cartea celebră despre Sfântul Nifon. Și nu în ultimul rând, cred că cea mai importantă informație pentru noi trebuie să fie aceasta, că în secolul al XVI-lea, în primele decenii, la mănăstirea Dealu, lângă Târgoviște, a trăit un călugăr pe nume monahal Macarie, care a făcut un lucru extraordinar. La aproximativ 50 de ani de când Gutenberg inventa tiparul, acest Macarie aduce tiparul la mănăstirea Dealu și tipărește primele cărți pe teritoriul românesc, aici, lângă Târgoviște. E vorba de 3 cărți, liturghier, octoich și tetraevangheliar, cărți bisericești. Aș vrea să observați după anii lor că dura 2 ani să tipărească o carte. Tiparul nu era ca și astăzi. Nu exista posibilitatea unor tiraje. Tiparul era manual. Ca să tipărești o pagină, trebuia să iei literă cu literă și pentru a tipări o carte era nevoie de 2 ani de zile. După cum vedeți, există o pagină, e pagina de titlu, care înfățișează liturghierul lui Macarie. Observați, vă rog, scrisul în limba slavonă, caracterele chirilice, da? Și rețineți că aceasta este prima carte tipărită pe teritoriul românesc, nu departe de Târgoviște. Nu numai cărți religioase s-au scris în limba slavonă. Tot în perioada aceasta, secolele 15-16, s-au scris cărți de istorie. Aceste cărți de istorie, referindu-ne la ele, formează ceea ce numim noi istoriografie. Cred că observați că este un cuvânt compus, prima parte istorie, grafein scriere, deci istoriografia cuprinde cronici scrise la Curtea Moldovei sau la Curtea Țării Românești din porunca domnitorilor, cronici sau letopisețe. Al doilea cuvânt, letopiseț, este de origine slavonă. În limba slavă, cronică sau carte de istorie, scriere de istorie, purta această denumire. S-au scris, am spus, la Curtea Moldovei sau la Curtea Țării Românești. Curtea Țării Românești, la un moment dat, era la Curtea de Argeș, apoi s-a mutat la Târgoviște și pe urmă la București. Deci, cele 3 centre de cultură din Evul Mediu sunt acestea, Curtea de Argeș, Târgoviște cu o însemnătate deosebită și, bineînțeles, București devenită mai târziu capitala Țării Românești. De ce se scriau cronici?
Și-au dat seama domnitorii că toate evenimentele petrecute în timpul vieților, în timpul domniei lor, trebuie consemnate. Cea mai importantă și cea mai cunoscută cronică din perioada aceasta scrisă în limba slavonă este cronica scrisă de către cei care au locuit, de către grămăticii de la curtea lui Ștefan cel Mare. Este o cronică anonimă, nu știm cine a scris această cronică, dar știm că s-a scris cronica din porunca lui Ștefan cel Mare. Din păcate, cronica nu s-a păstrat, există doar câteva fragmente, copii târzii, numite Letopisețul de la Bistrița și Letopisețul de la Putna. De asemenea, în prezentare observați cu litere chirilice și în limba slavonă pagina de titlu a Letopisețului de la Putna. Îi spune așa pentru că a fost descoperit la Putna, mănăstirea unde este înmormântat și voievodul. Tot la Curtea Domnitorilor Moldovei, călugării Macarie, Eftimie și Azarie scriu o istorie importantă a țării Moldovei, fără de care probabil astăzi noi nu am cunoaște atâtea evenimente pe care voi le învățați la orele de istorie, și în Muntenia celebre sunt cronicile despre Mihai Viteazu, cronica Buzeștilor, păstrată însă tot în copii, Buzeștii fiind cei mai apropiați de boieri, cei mai apropiați de domnitorul Mihai Viteazu. De data aceasta vom discuta despre primele scrieri în limba română. În prima parte a prezentării v-am explicat că pe teritoriul românesc cultura scrisă începe în limba slavonă, cel puțin în Țara Românească și în Moldova. Dar iată că, începând cu secolul al XVI-lea, avem păstrate câteva texte scrise în limba română. Să nu uitați, sunt scrise în limba română, dar alfabetul este tot alfabetul chirilic. Cu alte cuvinte, nu se scria pe teritoriul românesc în Evul Mediu cu alfabet latinesc ca și astăzi. Prima scriere păstrată din secolul al XVI-lea este o scrisoare particulară. Scrisoarea lui Neacșu din Câmpul Lung, un negustor din Câmpul Lung, care îi scrie judelui Brașovului, Hans Benckner. Judele Brașovului este un soi de primar de astăzi. În partea dreaptă, observați textul scrisorii, este o fotografie, text în limba română cu litere slavone și câteva informații acum despre acest document important, pentru că este primul document păstrat în limba română. Scrisoarea este scrisă în română cu alfabet chirilic și se referă la mișcările militare ale otomanilor la sudul Dunării și la o trecere iminentă din țara românească, prin țara românească a pașei de Nicopole, Mehmet Beg. Neacșu Lupu îl avertizează pe Johannes Benckner, judele Brașovului, despre această invazie iminentă a turcilor care se pregătea la sudul Dunării. Totuși, v-am spus că este o scrisoare particulară, nu este un act oficial. Neacșu se pare totuși că avea o relație specială cu judele Brașovului. Unii cercetători cred că era o iscoadă trimisă la sudul Dunării, iar acoperirea lui ar fi fost faptul că se ocupa de negoți și putea să călătorească nestingherit prin tot Imperiul Otoman. Transcrisă cu alfabet latin, scrisoarea sună așa. Vă voi citi și chiar vă rog să observați că scrisoarea începe cu o formulă de politețe scrisă în limba slavonă. Nu voi citi în limba slavonă pentru că nu mă pricep. În schimb, traducerea în română, prea înțeleptului și cinstitului și de Dumnezeu dăruitului jupân Hanăș Benckner din Brașov, multă sănătate din partea lui Neacșu din Câmpul Lung, denotă relațiile dintre cele două persoane. Se vede că Neacșu îi scrie cu multă supunere și cu mult respect lui Hans Benckner pentru a-l informa. Ipac dau știre domniei tale, za lucrul turcilor, cum am auzit eu că împăratul au ieșit din Sofia și amintrea nu e și s-au dus în sus spre Dunăre.
IPAC, să știi că bagă din toate orașele câte 50 de omini să fie de ajutor în corăbii. IPAC, să știi cum s-au prins niște meșteri din Țarigrad, cum vor trece cele corabii la locul ce l-a strimtu, ce știi și domnia ta. IPAC, spui domniei tale de lucrul lui Mahamed Bek, cum am auzit de boiar ce sunt megiași și de ginere miun negre, cum i-au dat împăratul slobozie lui Mahamed Bek, preio-i fi voia pre-n țara românească, iar el să treacă. IPAC, să știi domnia ta că are frică mare și băsărab de acel lotru de Mahamed Bek, mai vârtos de domniile voastre. IPAC, spui domniei tale, ca mai mari limi eu, de ce am înțeles și eu. Eu spui domniei tale, iar domnia ta ești înțelept și aceste cuvinte să ții domnia ta la tine, să nu știe omini mulți și domniile voastre să vă păziți cum știți mai bine. Și scrisoarea se încheie cu o formulă de politețe religioasă și Dumnezeu să te bucure. Amin. Aș vrea să observați, Neacșu păstrează mai multe cuvinte și expresii din limba slavonă, de exemplu, IPAC, acela care apare frecvent, este o formulă de început de scrisoare sau ZA în loc despre. De asemenea, în paranteză am notat câteva lămuriri ca să înțelegeți despre cine e vorba, fiindcă Neacșul avertizează pe Hans Beiner că Mehmet Bek, pașa de Nicopole, va trece Dunărea în țara românească cu aprobarea împăratului, adică e vorba de sultanul turcilor Soliman Magnificul, că au plecat din Sofia, că adună din fiecare port de la Dunăre 50 de oameni pentru fiecare corabie și se pregăteau de o invazie. Invazia avea, urma să aibă, la, spune Neacșu, locul cela strimtu, ce știi și domnia ta, locul acela strâmt. După această precizare, Nicolae Iorga a datat scrisoarea, pentru că se știe din istorie că în 1521, la porțile de fier, turcii au trecut Dunărea și au făcut o incursiune în țara românească. Observați că Neacșu nu precizează numele, nu spune în ce loc care se pregătește invazia. De unde deducem că există o corespondență anterioară între el și Hans Beiner și că au mai discutat pe această temă. Deci scrisoarea nu e scrisă de un diletant, este scrisă de către o persoană care urmărește acest lucru. Vrea să afle care sunt mișcările trupelor turcești la sudul Dunării și să-și avertizeze patronul, am spune noi astăzi, pentru că probabil Hans Beiner îi acorda în schimbul acestor servicii de spion, îi acorda niște avantaje. În afara acestei scrisori s-au descoperit în diverse locuri din nordul țării traduceri ale unor traduceri din slavonă în română ale unor texte religioase din a doua jumătate a secolului al XVI-lea. Textele acestea, care sunt fragmente din Biblie, Biblia tradusă de data aceasta din slavonă în română, poartă denumirea de texte rotacizante. Foarte interesant de ce. E vorba de un fenomen fonetic. L intervocalic în textele acestea este scris R. Da? Deci peste tot apare acest fenomen al rotacismului. De aceea textele se numesc rotacizante. Unii cercetători cred că aparțin ca regiune Maramureșului și le mai numesc și texte maramureșene. Cert este că au primit denumirea Psaltirea Hurmuzachii, Psaltirea Voronețeană, Codicele Voronețean și Psaltirea Scheiană, după locul în care au fost descoperite, fie la Voroneț, fie în Schei Brașovului sau Psaltirea Hurmuzachii. Hurmuzachii este cel care a descoperit-o și a donat-o. Psaltirea Hurmuzachii, priviți, deși nu credeți sau nu vi se pare, textul este scris în limba română. Evident că nu putem să-l înțelegem pentru că nu știm caracterele chirilice. Dacă am învățat caracterul sau dacă am învățat alfabetul chirilic, ne-am dat seama că textul este scris în limba română cu alfabet chirilic. În secolul al XVI-lea,
Coresi revoluționează oarecum situația literaturii scrise în limba română. Pentru că acest Coresi, care pleacă din Târgoviște, înființează o tipografie la Brașov, unde tipărește 9 cărți liturgice în română și 11 cărți în slavonă, tot cărți bisericești. După cum vedeți, datele ne arată că este vorba despre a doua jumătate și sfârșitul secolului al XVI-lea. De ce tocmai atunci? Pentru că în Transilvania pătrund în perioada aceasta ideile reformei. Reforma este o mișcare religioasă foarte importantă în Europa apuseană. La noi pătrunde mai ales în zona orașelor locuite de etnici germani. Reforma luterană are succes la Brașov și una dintre marile schimbări în bine pe care reforma o aduce este următoarea. Adepții reformei cer ca în biserică să nu se mai folosească limbile vechi, greacă veche, slavonă, latină, ci în biserică să se folosească limba popoarelor. De exemplu, în bisericile reformate germane, slujbele încep să se facă în limba germană. În bisericile care funcționează pentru populație românească, slujba se face în limba română. Și sub influența reformei, în Transilvania, oamenii cu stare, negustori germani sau români care aveau bani, îi solicită lui Coresi traducerea în limba română a fragmentelor din cărțile liturgice din Vechiul și Noul Testament. Și astfel, Coresi, da, începe să tipărească în limba română, dar și în limba slavonă, mai multe cărți. Acest tetraevangheliar românesc, da, așa cum ne spune denumirea, reprezintă cele 4 evanghelii, este o carte în limba română scrisă cu alfabet chirilic. Am ajuns în secolul al XVII-lea și ne îndreptăm spre începutul secolului al XVIII-lea, când în literatura română continuă să se scrie și să se tipărească texte religioase, de data aceasta sunt traducerile din slavonă în română, sunt foarte importante în epocă. Acele traduceri în română ale unor cărți religioase pe care le fac sau le comandă mitropoliții țărilor românești. De exemplu, în 1643, mitropolitul Varlaam tipărește Cazanie sau Carte Românească de Învățătură. În 1648 apare la Alba Iulia Noul Testament de la Belgrad. Atenție, cuvântul Belgrad nu are nicio legătură cu Belgradul de astăzi. Belgrad este denumirea în limba slavonă a orașului de astăzi, Alba Iulia. Deci, mitropolitul Simeon Ștefan inițiază această traducere. E foarte important pentru că este prima traducere a Noului Testament integral. Voi știți că Biblia cuprinde Vechiul Testament și Noul Testament. În 1648 avem, grație mitropolitului Ardealului Simeon Ștefan, avem această traducere a Noului Testament care se publică la Alba Iulia. În 1673, mitropolitul Moldovei Dosoftei scrie o carte în versuri. Este prima scriere în versuri în limba română, este vorba de o traducere a psalmilor biblici, dar o traducere făcută în versuri, iar Dosoftei dovedește nu numai cunoștințe profunde religioase, ci și un talent în a versifica psalmii biblici. Probabil ați călătorit la Iași sau, dacă nu o veți face, în centru, la Iași, există casa în care a locuit mitropolitul Dosoftei și o statuie impunătoare a mitropolitului. În 1688, prima traducere integrală în limba română se numește sau este cunoscută sub denumirea Biblia de la București, datată 1688, și este realizată de frații Șerban și Radu Greceanu din porunca domnitorului Șerban Cantacuzino. În imagini, da? Aici, de exemplu, scrie Biblia.
Textul este în limba română cu litere chirilice. Așa cum a existat o istoriografie în limba slavonă, continuă tradiția istoriografică cu texte foarte importante, și anume cronicile moldovenești scrise de Grigore Ureche, Miron Costin și Ion Neculce, boieri moldoveni cu educație aleasă, care nu au fost numai istorici, ci au fost implicați în viața politică. Au jucat un rol foarte important pe lângă voievozii Moldovei. Cronica scrisă de Grigore Ureche, Miron Costin și Ion Neculce se numește Letopisețul țării Moldovei. Grigore Ureche începe să scrie primul letopiseț în limba română. După moartea sa, letopisețul este continuat de Miron Costin și apoi de Ion Neculce. Tot în secolul al XVII-lea, Miron Costin scrie o carte despre originea și tradițiile moldovenilor, de neamul moldovenilor. Din aceeași perioadă datează mai multe cronici scrise în Muntenia, letopisețul cantacuzinesc și letopisețul bălenilor, e vorba de familia boierească, a cărei moșie se află în zona Băleni, în județul Dâmbovița. Letopisețul brâncovenesc, aparținând lui Radu Greceanu, care urmărește domnia lui Constantin Brâncoveanu, Radu Popescu scrie istoriile domnilor țării românești, stolnicul Constantin Cantacuzino scrie o importantă istorie a țării românești, unde avem și prima hartă a țării românești, și în secolul al XVIII-lea, Dimitrie Cantemir, un principe foarte important de o cultură renascentistă, scrie această carte de istorie, Cronicul vechimii a româno-moldovlahilor, încearcă astfel să arate că moldovenii, muntenii, transilvanenii sunt de fapt același popor. Vlah, știți de la istorie, este o denumire cu care erau cunoscuți muntenii, locuitorii țării românești. Vorbeam adineauri despre cronicarii moldoveni. Grigore Ureche, sunt în ordine, da? Grigore Ureche, Miron Costin și Ion Neculce. Cronicarii aceștia, așa cum v-am spus, au scris letopisețul țării Moldovei. Da? Câteva informații despre această cronică importantă. Ne interesează ce urmărește cronica și mai ales de ce studiem, de ce insistăm la orele de limba și literatura română asupra acestei scrieri. Letopisețul țării Moldovei, început în 1640 de Grigore Ureche, este prima cronică scrisă în limba română. Cuprinde evenimentele petrecute între 1359, domnia lui Dragoș Vodă, numită în cronică al doilea descălecat, și domnia lui Aron Vodă, 1594. Grigore Ureche face un excurs în istoria antică, formulând teza romanității și a unității românilor de pretutindeni. În felul acesta, Ureche încearcă să contureze profilul identitar al românilor. Mărturisește că a scris cronica să nu se înnece anii trecuți, adică să nu se piardă în neuitare istoria. Și scopul pentru care Grigore Ureche scrie cronica este pentru a le rămâne feciorilor și nepoților, spune cronicarul, să le fie de învățătură. Această valoare moralizatoare, educativă a cronicii, apare în toate cronicile moldovenilor. Adică, toți cronicarii aceștia, Grigore Ureche, Miron Costin, Ion Neculce, scriu letopisețul ca să nu se uite faptele, să nu se uite evenimentele istorice, și intenția lor este să ofere pilde urmașilor. După moartea lui Grigore Ureche, letopisețul este continuat de Miron Costin, cel mai învățat dintre cronicari. Scrisul său vădește educația umanistă târzie, prin stil savant, procedee retorice, modelul sintaxei latinești și referințele culturale. Cronica sa relatează evenimentele petrecute între 1594 și 1661.
Cronicarul scrie cu responsabilitate și este celebră exprimarea aceasta. Eu voi da seama de ale mele câte scriu. Își asumă cele scrise și precizează că va scrie întru adevăr. Acestea sunt cuvintele cronicarului. Scrie în timpuri grele pentru Moldova. El le numește cumplite vremi, cu intenția de a salva istoria de la uitare, cât să nu se uite lucrurile și cursul țării, scrie cronicarul, și vrea să le ofere modele urmașilor și pilde de învățătură. Să le fie de învățătură, spune el, din vremile trecute să pricepem cele viitoare. Probabil că de aceea programa de clasa 11-a vă propune și vouă, adolescenții de astăzi, această incursiune în trecutul medieval, din vremile trecute să pricepem cele viitoare. Ion Neculce continuă letopisețul țării Moldovei, narând evenimentele la care fusese martor, și acest lucru este un element de noutate, pentru că Neculce scrie evenimente la care a participat. De la domnia lui Dabija Vodă până la a doua domnia lui Constantin Mavrocordat. Probabil din acest motiv, cronica lui Neculce are un pronunțat caracter subiectiv și participativ. Se vede foarte clar pe cine antipatizează cronicarul, pe cine simpatizează și, de altfel, modelul de principe pe care îl susține Ion Neculce este acela al lui Dimitrie Cantemir. Din păcate, în finalul bătăliei sau ca urmare a dezastrului bătăliei de la Stănilești, Dimitrie Cantemir este obligat să plece în Rusia, îl însoțește pe țarul Petru al Rusiei, iar Ion Neculce pleacă în această pribegie împreună cu voievodul pe care l-a admirat atâta timp, stă la curtea din Moscova câtva timp, apoi însă primește iertarea din partea noului domnitor și Neculce se întoarce în Moldova pentru că nu poate trăi departe de țara pe care o iubește atât de mult. Ca și în cazul predecesorilor săi, patriotismul este un leitmotiv în cronica lui Neculce și ea scrisă într-o adevăr ca să fie un model pentru urmași. Cu cât veți îndemna a ceti acest letopisețu mai mult, spune Neculce, cu atâta veți ști a vă feri de primejdii și veți fi mai învățați. Elementul de noutate cel mai important este faptul că Neculce așează în fața letopisețului său o culegere de 42 de legende pe care le numește o samă de cuvinte și chiar avertizează cititorii că aceste legende nu fac parte neapărat din cronică, pentru că unii le consideră basne. Basne, adică invenții, ficțiuni. Cronicarul are conștiința faptului că legendele nu reprezintă adevăr istoric, ci ar putea să reprezinte, sau măcar o parte din miezul lor, să fie ficțiune. Concluzii. Ce trebuie să rețineți în urma acestei lecții? În primul rând, reținem că în secolul al XVI-lea au apărut primele texte. Mai întâi în limba slavonă, adusă de la sudul Dunării de călugării misionari, folosită în cancelariile domnești, în Moldova și țara românească, până târziu în vremea domnitorului Alexandru Ioan Cuza. 2. Primele texte în limba română au fost traduceri religioase. Traducerile acestea religioase s-au făcut începând cu secolul al XVI-lea până în secolul al XVII-lea și, atenție, sunt texte în limba română, traduceri fragmentare sau traducerea întregului text, vă spuneam, Biblia de la București, cu alfabet chirilic. Primele cărți tipărite pe teritoriul românesc datează din secolul al XVI-lea, da? Și ce e foarte important, 1508, Mănăstirea Dealu, Macarie, prima carte tipărită, urmată de Coresi, diaconul Coresi, cel care tipărește la Brașov 9 cărți în limba română și 11 cărți în limba slavonă. Al patrulea punct important. Primele cronici, adică acele cărți în care sunt consemnate evenimentele istorice,
au fost scrise în secolele al XVII-lea și al XVIII-lea pentru a consemna evenimentele istorice de la Curtea Moldovei și a Țării Românești. Cronicile au și valoare literară. Despre această valoare literară a cronicilor vom discuta într-o oră ulterioară, dar putem anticipa spunându-vă următorul lucru. În primul rând, în aceste cronici istorice se folosește narațiunea ca modalitate sau ca mod de expunere specific textelor literare. De asemenea, în cronici se folosește pentru prima oară descrierea. De exemplu, este foarte cunoscut portretul domnitorului Ștefan cel Mare pe care cronicarul Grigore Ureche îl face în letopisețul său. Acest portret este considerat primul portret literar din istoria literaturii române. Grigore Ureche folosește descrierea de asemenea pentru a prezenta un tablou aproape apocaliptic al secetei din vremea aceea. Miron Costin folosește de asemenea descrierea și reprezintă foarte plastic dialogurile dintre domnitori, întâlnirile dintre domnitori sau domnitori și trimișii sau solia otomană. Cronica lui Miron Costin, în parte, și toată cronica scrisă de Ion Neculce au caracter subiectiv, asemenea literaturii, și participativ, pentru că relatează evenimente petrecute în timpul vieții cronicarilor. Toate acestea reprezintă valoarea literară a cronicilor. Și nu în ultimul rând, nu uitați, se folosește alfabetul chirilic până târziu, în secolul al XIX-lea, când are loc o reformă și legal se trece la scrisul cu alfabet latinesc. Și acum o să vă explic de ce această sinteză, la ce ne folosește în lecțiile ce vor urma. În lecțiile ce vor urma vă propun o nouă metodă de abordare a literaturii. Se numește studiu de caz. Ce înseamnă studiul de caz? Este o metodă prin care elevul poate să studieze individual, bineînțeles cu ajutorul profesorului care dirigează cercetarea elevului. Lecția următoare va fi un studiu de caz despre formarea conștiinței identitare. Veți vedea că voi face referiri la unele dintre conținuturile despre care am discutat această oră și în același timp vă voi solicita să citiți niște lucruri, să faceți ceea ce se numește studiu individual. În felul acesta, indiferent în ce condiții vă veți afla, având câteva repere, veți putea învăța lucruri importante, lucruri noi, care sper să vă ajute să descoperiți ce înseamnă conștiință identitară, care este locul nostru al românilor în Europa și care este trecutul, prezentul și viitorul nostru. Vă mulțumesc pentru atenție!